Noi venim din viitor. Inteligență artificială, revoluție tehnologică, blockchain, realitate virtuală, bani digitali, Internet of Things. Vreți să țineți pasul cu noile tehnologii care ne schimbă viața? Stați cu noi la emisiunea Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România, în fiecare vineri de la ora 5:30 la 6 și în reluare sâmbătă după știrile de la ora 11. O emisiune oferită de BRD, Grup Societe Generală. Bine vă regăsim la o nouă ediție a emisiunii Noi venim din viitor, prima emisiune din România în care vorbim nu despre ce a fost, ci despre ce va fi. Sunt Mirel Bran și timp de o jumătate de oră vă propun să ne uităm la noi puțin pe dos, nu despre trecutul nostru, ci din viitorul nostru. De multe ori, viitorul nostru se află înfăciurat în trecutul nostru. Purtăm în noi ochii inocenți ai copilului care am fost și care s-a minunat de lumea pe care o descopera pentru prima dată. Purtăm în noi și rănile pe care același copil le-a întâlnit pe drumul creșterii lui. În trecutul nostru se află partea nevăzută din noi care ne guvernează partea văzută a vieților noastre. Până la urmă, viața nu este decât această călătorie dinspre noi către lume și dinspre lume către noi. Creștem explorând mediul în care trăim, iar de la un punct încolo, când ne-am maturizat, o luăm pe drumul invers. Plecăm dinspre lume înspre noi și încercăm să explorăm lumea noastră interioară. Este ceea ce a făcut în vremuri imemoriale Ulise, acest grec plecat din mica lui insulă Itaca să cucerească îndepărtata cetatea Troiei. Povestea acestei expediții se numește Iliada. E povestea în care Ulise explorează lumea exterioară și cucerește cetatea Troia, adică își atinge ținta. Dar în viața lui se mai află o călătorie, cea dinspre Troia către Itaca, tărâmul copilăriei lui. Este călătoria dinspre exteriorul ființei lui către interiorul ei, întoarcerea acasă botezată Odiseea. Ca să își împlinească viața, Ulise are nevoie nu numai să plece dinăuntru lui în afara lui, ci și să se întoarcă din afara lui înăuntru lui. Ăsta este rostul nostru, să plecăm din centrul ființei noastre până în marginea universului și să ne întoarcem de acolo tot în noi, dar crescuți cu experiența călătoriei. Această creștere interioară este oglindirea noi a creșterii universului, pentru că noi asta suntem, o replică a universului la scară umană. Universul este finit, dar crește la infinit. Noi avem un corp limitat, dar în lumea noastră lăuntrică putem crește la infinit. Tehnologia este unealta care face vizibil acest proces. Prin tehnologie aducem din lumea noastră interioară ceva căruia îi dăm formă în lumea noastră exterioară. Cum facem treaba asta? Cu ce avem la îndemână? Partea noastră cognitivă și cea afectivă, cei doi stâlpi ai ființei noastre interioare. Partea cognitivă se exprimă în știință, cea afectivă, adică emoțiile noastre, se regăsește în căutările noastre spirituale. Știința și spiritualitatea nu sunt două fiare care se înfruntă de-a lungul istoriei, așa cum am fost învățați. Ele sunt expresia a ceea ce suntem noi și numai în armonia dintre gând și emoție, dintre știință și spiritualitate, se află echilibrul în care putem afla cine suntem. Toată istoria noastră personală și cea a ființei noastre colective este închisă în această aventură a cunoașterii și a simțirii. În fiecare dintre noi stă ascuns un Ulise care își trăiește Iliada și Odiseea. L-am invitat astăzi la emisiunea Noi venim din viitor pe Petre Bârlea ca să ne povestească despre Ulisele lui. Este tânăr și nu prea are stare. A fost manager de marketing online și s-a căutat pe sine până s-a metamorfozat în psihoterapeut, ca să-i susțină și pe alții să-și găsească echilibrul în sine lor. A studiat psihologia la București, după ce s-a căutat în sociologie la Universitatea Britanică East Anglia și la cea franceză de la Provence Aix-Marseille. Are un podcast unde puteți afla o grămadă de lucruri interesante despre minte și suflet, The Real You, și face parte dintr-un proiect care îmi este foarte drag și despre care am mai vorbit aici, voxa.ro, o bibliotecă de e-book-uri și audiobook-uri cu carte românească și în limba engleză. Petre, bine ai venit la emisiunea Noi venind din viitor. Dacă te punem pielea lui Ulise, pe unde te afla acum? În Iliada sau în Odiseea? Cum ai ajuns unde ești acum și încotro te îndrepți? Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație! Bine v-am găsit! Bună întrebare! Cred că sunt încă în călătorie incipientă, în care încă explorez și simt că fac asta de foarte mult timp, dar îmi și place și sunt uimit de ceea ce găsesc. Dar ai spus tu foarte bine când descriei că avem și Iliada și Odiseea în paralel, adică există niște fire paralele de procesare și poate că în anumite proiecte și în anumite arii sunt încă în căutarea exploratorie și în toată partea asta de descoperire, iar în altele mi-am luat ce aveam nevoie și mă întorc înapoi spre casă.
ești la originea mai multor proiecte despre care o să vorbim. Hai să începem cu podcastul tău, The Real You. Podcasturile sunt un produs care s-a mulțit așa, cum s-au mulțit ciupercile după ploaie, da. Și mi-e pare foarte bine. Am văzut acum niște statistici care m-au uns pe suflet, pentru că de mai bine de 10 ani spun lucrul ăsta și nu prea m-a crezut lumea, dar uite că se întâmplă. Am văzut o statistică în care marile canale de televiziune americane, CNN, CNBC, Fox News, toate poveștile astea, sunt bătute, măcelărite, făcute praf de un podcast al lui unui tip, Joe Rogan. Probabil că ascultătorii noștri, mulți dintre ei îl ascultă. Da. E un podcast foarte interesant, dar ce mi se pare interesant este că, și ce tot spun de multă vreme, o să vină ăștia și o să ne mănânce pe noi main media. Și îmi pare bine pentru că vine un val de creativitate foarte mare din zona asta. Tu ai creat podcastul acesta, The Real You, în care sunt povești despre minte și suflet, cum ziceam înainte. Spune-ne tu mai multe despre cum ai creat acest podcast și ce ne povestești acolo, ce putem găsi acolo. Da, hai să mergem tot un pic de la general la particular. Într-adevăr, podcastingul prinde teren și sunt și YouTuberi care depășesc televiziunile în audiență și la noi în România. Și într-adevăr, digitalul vine ca un val puternic și s-a democratizat. Pentru mine podcastul e ceea ce a fost bloggingul față de jurnalism, asta e podcastingul față de radio. Ștacheta e mai jos, ți se iartă multe. Și atunci am avut ocazia să mă exprim într-o manieră mult mai informală și să vorbesc despre niște subiecte care sunt abordate în psihologie într-o manieră destul de elitistă și cu profunzime, cum ar fi, nu știu, traumele, trauma complexă, copilul interior, tulburările de personalitate. Sunt niște subiecte extrem de interesante din psihologie care nu meritau să rămână acolo în lumea asta a psihologilor și a cabinetelor. Trebuia cumva să mă duc înspre public, pentru că de fiecare dată când am vorbit cu oameni care nu erau în domeniu și le explicam ce înseamnă tulburarea de personalitate borderline, ce înseamnă tulburarea de personalitate paranoidă și așa mai departe, erau absolut fascinați și ziceau: wow, eu acum, pe măsură ce îmi povestești, înțeleg mai bine un coleg de serviciu, înțeleg o fostă parteneră de relație și așa mai departe. Și am zis, ok, informația asta are nevoie să ajungă la publicul general. Eu am flirtat foarte mult cu ideea de dezvoltare personală în stil americanesc, din aia de gen 7 pași să schimb viața. Mi-am luat multe de acolo, gen Tony Robbins, să zicem, că tot vorbim de nume mari cum sunt Joe Rogan. Dar la un moment dat o depășești, adică am ajuns să mă formez în psihoterapie, ducându-mă mai la rădăcină și mai la rădăcină până când am ajuns în profunzimile psihologiei, dar și acolo nu merită să rămânem în lumea asta elitistă și inabordabilă. Și m-am gândit, ok, cum fac puntea asta între self-help, între dezvoltarea personală americanească și redusă la 7 pași, care mi se pare deja cam depășit-o și nu e ce trebuie, și elitismul ăsta al psihoterapiei, care zice dacă vrei să te ajute psihologia, tu trebuie să te duci la cabinet să lucrezi individual. Și m-am întrebat oare ce ar putea fi livrat totuși într-un podcast, în modelul ăsta de comunicare de tip one to many, o singură sursă care emite informația, dar să se aplice mai multor oameni. Și în fiecare episod îmi pun întrebarea asta: ce aș putea să livrez acționabil? Nu doar să vorbim despre chestia asta, ci cel care ascultă să se și regăsească în ceea ce se povestește într-un fel și să-și ia și ceva pe care să, două, trei idei pe care să le aplice. Noi venim din viitor. Prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Suntem la o emisiune despre tehnologie și mă bucur că te-am ca invitat, pentru că din punctul meu de vedere, tehnologia este o formă de introspecție, de fapt. Pentru că noi când imaginăm și construim un robot în care practic încercăm cumva să replicăm ființa noastră și cu dimensiunea cognitivă și cu cea afectivă, suntem la un început de drum, evident, vorbim de inteligență artificială generalizată, care e o chestie abia la primii pași. Nu știm unde va duce, dar ce știm cu siguranță este că acolo scormonim după noi înșine, de fapt. Da. Robotul este ecoul nostru într-o mașină. Cum vezi tu această nevoie de introspecție pe care, dacă o iei istoric, de la primele momente ale existenței noastre pe Pământ până la elaborarea de roboți foarte sofisticați, o regăsim într-o formă sau alta? Ne căutăm
tot timpul, permanent. Da, da. Sunt două lucruri pe care cred că le împlinește tehnologia în principal. Bine, sunt multe, dar dacă tot ai zis de introspecție, mi se pare și o formă de evoluție tehnologia. În sensul că noi oricum am evoluat de la organisme pluricelulare care s-au tot dezvoltat și creierul nostru se știe că a evoluat de la o chestie foarte simplă și rudimentară, i s-a adăugat un strat nou care conținea partea emoțională pe care o au și maimuțele și apoi vine cortexul care ne diferențiază, care în latin înseamnă scoarță și care e un add-on pe deasupra celorlalte creiere. Bine, e extrem de rudimentar ce zic eu, dacă mă aude cineva care studiază neuro să spune că e mai complex de atât. Dar această scoarță ne diferențiază de celelalte animale. Datorită acestui al treilea creier, să zicem, celui al treilea strat din creierul nostru, noi putem să proiectăm un avion Boeing 747. Ori niciun alt animal nu poate să facă treaba asta. Toată evoluția asta a durat foarte mult la scară istorică și se spune că următorul nivel de evoluție nu mai are timp să se dezvolte în parametrii biologiei și de asta erau oameni chiar ca Elon Musk, de exemplu, care se preocupă și el foarte mult despre viitor, care spunea următorul strat al creierului va fi digital, va fi în cloud. Pentru că oricum acum eu dacă vreau să știu orice dată istorică sau orice informație factuală, scot telefonul din buzunar și am accesat-o, el deja a devenit telefon mobil o extensie a mâinii noastre. Apoi, legat de introspecție și autocunoaștere, mi se pare că ni se pun foarte multe unelte la dispoziție și foarte multe dintre ele în mod gratuit. Aici e altă discuție cu dacă unelta e gratuită, tu ești produsul cu Facebook și cu Google, dar putem să ne conectăm la foarte mulți oameni. De exemplu, din miliarde de oameni cât suntem noi pe planetă, tocmai au venit încă 500 de milioane în ultimii 2-3 ani, care pe vremuri nici nu aveau telefonie fixă, au sărit direct de la telefonie fixă la 4G sau 5G și apar și ei pe internet și putem să ne conectăm unii cu alții, asta e clar. Apoi putem să ne conectăm la idei, de exemplu, în școlile alea de Ayurveda, de la indieni și de spiritualitate și așa mai departe, erau niște scrieri sacre pe niște bucăți de pergament care erau secrete și așa mai departe, ele au fost digitalizate între timp și diseminate, adică noi avem acum acces la niște informații care pe vremuri erau predate doar inițiaților și așa mai departe, poți să le găsești, nu e nicio problemă și în felul ăsta consider că ne ajută la introspecție, pentru că noi ne descoperim și cunoscându-l pe celălalt. Exact cum ai zis tu mai devreme, că universul se experimentează pe el însuși prin oameni. Noi suntem un microcosmos și de-aia ne asemănăm foarte mult cu trăirile altora. Inclusiv ăsta e un scop al podcastului meu, să descopere oamenii, că de multe ori când vin la noi la cabinet, la psihologie, au impresia că sunt singurii care trăiesc acele trăiri, care trăiesc nenorocirea prin care trec în momentul ăla sau care au obstacolele alea sau dilemele alea. Și noi primul lucru pe care îl facem este să le explicăm universalitatea trăirilor ăstora și că nu sunt singuri în experiența lor. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Ceea ce a făcut tehnologia și internetul este că a democratizat foarte mult procesul ăsta, inclusiv mass media, ca să ne legăm de ce vorbeam mai devreme. Până acum, dacă era un protest, să zicem, la Piața Victoriei, în 1990, avea acces televiziunea pentru că ei aveau camere de filmat, cântăreau kilograme întregi și erau cumva privilegiați să poată să raporteze de acolo. Acum, dacă izbucnește un protest în centrul Bucureștiului, cu toții suntem jurnaliști și cameramani, pentru că avem în buzunar un device care nici măcar nu costă mult. Poate să coste în jur de 200 de euro sau mai puțin și are o rezoluție incredibilă. Materialele alea sunt trimise televiziunilor și radiourilor ulterior și oamenii ăștia au devenit surse, exact ca și cum ar fi mini-jurnaliști sau jurnaliști de ocazie, oameni obișnuiți care au văzut o bătaie între jandarmi și protestatari sau cine știe ce, o scenă care ar merita televizată. Eu mă bucuram foarte mult când am văzut prima oară că s-a democratizat atât de mult presa cu blogging și așa mai departe. Prima oară când ați văzut că au cam dispărut chioșcurile de ziare. Înainte toată lumea își cumpăra ziarul printat, îl citea. Și noi am învățat la sociologie că mass media, mai ales radio, a pornit în sistemele totalitare, era unealtă de propagandă. Avea un singur emițător și o groază de receptori și venea regimul din Germania și spunea, uite așa e bine să gândiți, uite așa e bine să acționăm. Și mă gândeam ce rău că nu poate să-i răspundă omul care ascultă, că nu există un dialog.
Și m-am bucurat super mult când am văzut că la ziarele online pe care au început să le citească oamenii a apărut secțiunea de comentarii. Și zic, aici nu o să le mai meargă, pentru că o să vină oamenii în comentarii și o să le răspundă și o să se creeze un dialog. Estimarea mea n-a fost foarte bună. Eu am mai făcut niște predicții din astea futuriste care nu s-au adeverit nici pe departe. Asta a fost una dintre ele, și anume și unealta asta poate fi folosită pentru propagandă, și secțiunea de comentarii n-a fost chiar o revelație. Între timp multe ziare au și scos-o, că erau comentarii irelevante sau o formă de... În fine, asta e altă discuție paralelă, dar e o vorbă, că acolo unde-i minte multe e și prostie cu carul. Adică noi avem la dispoziție, ne spunea cineva la un moment dat că a făcut facultatea în anii 80 și că dacă ar fi avut la dispoziție internetul, ar fi plătit orice și ar fi dat toată bursa de student și încă niște lucruri de prin camera de cămin, numai ca să aibă acces pentru câteva ore la internet să-și ia ce are nevoie să-și facă lucrările de seminar. Și zice, acum voi l-aveți pentru 10 de lei pe lună, că atât e un abonament la internet fix, și lumea îl folosește să descarce muzică proastă și filme proaste și să pierdă vremea. Deci da. E cu două tâișuri. Da, e cu duș și întors. Tehnologia ne oferă o grămadă de oportunități, dar o poți folosi și într-un fel și în altul. Ca și focul, nu? Cu focul, când am descoperit focul, am dat foc la pădure sau poți să-ți dai foc la casă, dar poți să-ți faci și o friptură bună. Adică alegi până la urmă ce faci cu instrumentul exact. Ăla. Exact, potențialul există. Vorbim de un instrument. Apropo de tehnologie, faci parte și dintr-un alt proiect care mi-e foarte drag, Voxa.ro, despre care am vorbit aici cu fondatorul lui, cu Cătălin Meșter. Povestește-ne puțin despre acest proiect, pentru că până la urmă e vorba de întâlnirea tot dintre tehnologie, o formă de tehnologie, e vorba de o aplicație, e un fel de bibliotecă digitală, dar o să ne spui tu mai multe, și întâlnirea dintre acest digital și cunoașterea umană, sub formă de carte, e-book, audiobook. Exact. Spune-ne puțin despre facerea acestui proiect și ce faci tu acolo. Da. Noi cu Voxa vrem să aducem pur și simplu în România piața de audiobook-uri și e-book-uri. Este o piață deja matură în țări precum Statele Unite și Canada și UK. De exemplu, în Marea Britanie, piața de digital a ajuns deja a sări de 21%. Din tot ce se citește, se citește digital în proporție de 21%. E uimitor. Iar noi în România eram undeva sub 2%, dar și din cauza că nu exista ofertă de așa ceva. În piețele mari sunt jucători, mai ales pe piețele anglofone sau unde se vorbește spaniolă, există Amazon, care a adus aplicația Audible by Amazon. Și ei au foarte multe volume, au zeci, sute de mii de cărți audio și digitale pe Kindle. În România, noi nu avem decât câteva sute de audiobook-uri acum, dar am creat piața și am setat, am pus în mișcare toată mașinăria asta, am vorbit cu editurile și cu Chiu Cuvai am adus de partea noastră. Și le oferim oamenilor ocazia să aibă într-un singur smartphone sau într-o singură tabletă, care, de exemplu, al meu cântărește 118 grame, o bibliotecă de mii și mii de cărți, cu acces nelimitat, pentru că deja în industria muzicii și a filmului revoluția asta s-a întâmplat. Mă refer la Netflix, unde plătești un abonament și poți să te uiți la seriale până când îți vine rău, și la fel și la Spotify. Ai acces la muzica planetei printr-o simplă aplicație și o conexiune la internet. Era momentul să se întâmple asta și cu cărțile. Utilizatorii deja își doresc chestia asta, adică să ai un singur abonament, plătești prețul unei singure cărți, că atât ai abonamentul la noi, 40 și ceva de lei, cam cât ar costa o carte printată. Și ai acces, că tot ziceai mai devreme, la cele mai bune idei ale omenirii. Că asta înseamnă o colecție de cărți care a trecut printr-un anumit proces de curatorie. Și poți să vezi cum a gândit Stephen Hawking, poți să vezi cum a gândit Paulo Coelho și nu numai să ai acces la idei, ci și pur și simplu să te relaxezi, apropo de partea emoțională, ascultând un roman bun, un thriller bun și multe alte orizonturi care se deschid. De exemplu, avem cărți pentru copii, toată colecția Disney, și poți să protejezi copilul, apropo de partea mai puțin glamoroasă și grozavă a tehnologiei, poți să-ți protejezi copilul de expunerea la lumina albastră, nocivă pentru ochi, la lumina monitorului. Poți să-l lași să se joace prin cameră și să asculte un audiobook. Noi venim din viitor. Prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România.
am citit foarte mult în engleză, datorită faptului că în România nu exista o aplicație de genul ăsta. Am găsit conținut, cum spuneam, mi-ar trebui 3, 4, 5 vieți să mă satur de lectură. Dar iată că acum avem și în România și mă bucur foarte mult că avem și conținut în limba română, nu numai în limba engleză. Exact. Cum a evoluat proiectul? A fost demarat foarte recent, sunteți la început de drum. Care sunt primele impresii? Da, noi suntem un startup, firmă mică, trebuie să ne mișcăm repede cu agilitatea unui ghepard. Și anul trecut, pe vremea asta, abia eram în stadiu de brainstorm, nici măcar embrionul nu exista. Apoi a fost fondată firma, ne-am adunat, am desenat machete, cum am vrea să arate ecranul aplicației pe telefonul mobil. Am trecut la execuție. Oamenii care au fondat firma sunt la bază UX, adică designer de experiență de utilizator. Acum și designul a evoluat, nu mai doar design grafic, ci designerul îți face toată experiența de la cap la coadă, cum te simți în aplicație și ce ai de făcut. Și suntem o companie UX first. Am plecat de la experiență, am făcut interviuri cu utilizatorii, să vedem în ce măsură înțeleg, și aici a fost ceva revelator, pot să-ți povestesc așa întreacăt. Utilizatorii care sunt digital natives, că tot vorbim despre tehnologie și viitor, adică cei care au văzut încă din cărucior, de când erau în fașă, un ecran luminos de smartphone sau de tabletă, n-aveau nici cea mai mică problemă să se descurce în aplicația noastră. Pentru că interfețele de aplicații sunt bazate pe niște convenții. Și noi, când făceam cercetare de piață, îi întrebam cum pui pauză, cum găsești o carte, cum o adaugi la favorite, cum o adaugi în bibliotecă. Oamenii de vârsta mea, eu am 38 de ani acum, mai bâșbâiau, nu știau, se încurcau. Iar cei care aveau acum, să zicem, 20 de ani sau 19 ani, ne întrebau, da, de ce mă întreb chestia asta? Adică e ultra banal, cum adică cum adaug o carte la favorite? E evident că ai un semn de carte, e universal simbolul ăsta. Clopoțelul pentru ce? Pentru notificări, evident. În schimb, oamenii mai de vârsta a doua sau a treia nu se descurcau prea bine. A fost foarte interesant. Deci, așa s-a născut. Am lucrat cu o agenție de programatori din Cluj-Napoca. Ei au programat toată experiența asta, au făcut-o să devină reală și am lansat abia în luna noiembrie pe ambele platforme, adică și Apple iOS și Android, Google Play Store. Și de atunci defilăm, am ajuns să se creeze mai mult de 200 și ceva de conturi în fiecare zi în aplicație. Zilele astea, în ianuarie am pornit și în decembrie am avut câteva zile, deci am spart deja un mic record al nostru. Și sperăm la cât mai mult. Știm foarte bine din cercetarea de piață că vrem să fim foarte conectați la oamenii care consumă, că oamenii citeau în engleză la fel ca și tine. Și ne-au zis, uite ce, eu am deja abonament la Audible, la Amazon, la Kindle, la Scribd și așa mai departe. Aș fi dispus să vin la voi în platformă pentru că voi îmi oferiți și beneficiu adăugat al cărților în română, exact cum spuneai, să citesc cărți de la Humanitas și așa mai departe. Dar mi-ar trebui să văd și ca eu să fac switch-ul, ca să plătesc, oricum nu vreau să plătesc o grămadă de abonamente, ca să fac switch-ul la voi, să vă aleg pe voi, trebuie să-mi aduce și cărțile mele favorite în limba engleză și fiecare cu cărțile lui, bineînțeles. Și atunci am semnat un contract cu un distribuitor de cărți digitale care o să ne aducă de ordinul zecilor de mii de titluri. Sperăm să implementăm cât mai repede. Noi sperăm februarie, adică într-o lună, la viteză de startup, dar e posibil să se întâmple prin martie implementarea completă. Cam în stadiul ăsta suntem cu aplicația și atunci în acel telefon despre care ziceam că are 118 grame, o să intre 10.000 de titluri în română și în engleză. Și am mai făcut încă ceva apropo de timpul pe care îl avem la dispoziție în epoca asta, rezumate de cărți. Să asculți o carte în doar 25 de minute, ideile esențiale din carte, de fapt. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. V-ați gândit să creați și comunitate în jurul proiectului, pentru că, ok, vindeți un produs, e un business, se fac bani pentru că trebuie să creșteți acest business, dar e un business mai aparte, în el se află multă dimensiune umană. Da. Eu știu că am participat la un moment dat la una din întâlnirile voastre pe teme de cărți și mi-a plăcut foarte mult. Ce se poate gândi în perspectiva asta a comunității Voxa.ro? Noi ne-am dat seama că dacă dăm zoom out și ne uităm la nivel macro, noi chiar avem o misiune. Foarte mulți ne-au spus când au auzit ce idee de business avem noi și ce vrem să fondăm,
Ne-au spus, da, dragilor, dar voi știți statisticile cititului în România? Voi știți că, mă rog, acum depinde unde ne uităm, că sunt mai multe surse și nu sunt chiar identice numerele, dar sunt deprimante statisticile. Și anume, pe vremuri, acum vreo 5-6 ani, bugetul de cărți al unui român din România profundă, să zicem media, când făceai media, ieșea pe la 40 de lei pe an în 12 luni. Și așa mai departe. Deci se spune că se citește puțin și că suntem puțini ca mine și ca tine care cheltuim bani pe cărți, venim cu ele acasă și ne-ar trebui câteva vieți ca să epuizăm lista noastră de lecturi. Și atunci ne-am dat seama că noi avem un rol de pionierat în educarea pieței. Și atunci, bineînțeles că lucrăm și cu influenceri, că a apărut această nouă specie de oameni. O să intre probabil în nomenclatorul de meserii. Cu ce te ocupi? Sunt influencer. O să intre în codurile Cayenne și cea de YouTuber. Meseriile astea. Și vrem să lucrăm și cu influenceri, și cu autori, și cu oameni care deja citesc, să dea mai departe, să zicem așa, microbul ăsta al cititului. Pentru că noi avem și o istorie care poate ne-a prevenit, nu știm exact care e motivul pentru care se citește atâta de puțin. Sunt mai multe, cu siguranță, motive economice și așa mai departe, dar noi în anii 90 am trăit și în survival mode, în modul supraviețuire, că era sărăcie, inflație, trebuia să te preocupi mai degrabă cum faci să trăiești de pe o zi pe alta. Pe când acum nu mai suntem chiar paria Europei, după părerea mea, cel puțin anumite bule, cum aici unde suntem noi în București, în Pipera, sunt firme mari, gata, au venit cu tot cu salarii măricele. În ultimii ani nici măcar nu mai suntem la nivelul ăla de salarizare foarte jos și atunci oamenii au și posibilități, sunt deschiși și așa mai departe și lucrurile astea se tot evoluează, după părerea mea, dar există și cealaltă Românie unde oamenii nu au acces la apă potabilă, dar au acces la internet din ce în ce mai mulți totuși. Și atunci noi am vrea să ajutăm la promovarea cititului în România, din unghiul ăsta al cititului digital, care e și foarte convenabil. Poți să-l integrezi cu stilul de viață și cititul de pe ecran. Poți să citești când ești la metrou, mă rog, ăsta există doar în București metrou, dar când faci o navetă, când mergi cu trenul și nu mai trebuie să cari cu tine în vacanță cărțile și vrem să mergem foarte mult pe asta. Și la fel, apropo de evenimentele despre care spuneai tu, despre Book Talks, aducem oameni interesanți care fac lucruri interesante și care iubesc cărțile în același timp. Am adus antreprenori, scriitori, realizatori de emisiune TV și așa mai departe, oameni care lucrează în mediul digital, care vorbesc despre cărțile lor favorite și e surprinzător că, apropo de universalitatea experiențelor umane, ne plac cărți asemănătoare. Și atunci oamenii încep să socializeze. Acum e și problema cu COVID-ul, contextul care ne limitează un pic întâlnirile fizice. Dar considerăm că asta o să se termine la un moment dat și abia așteptăm să îmbinăm cumva digitalul cu interacțiunile față în față. Da, iată, se termină și emisiunea noastră vorbind o jumătate de oră și mi se pare că a trecut un minut. O ultimă întrebare rapid, dacă ai avea un robot care ar face toate treburile din lume pentru tine și tu ai avea tot timpul pentru tine, ce ai face? Wow! Cred că îmi trebuie puțin timp să mă gândesc. Sună foarte bine propunerea să am un robot care să facă toate lucrurile pentru mine în așa fel încât să am timp. Aș face lucruri creative. Adică m-aș ocupa de muzică, e un hobby de-al meu, pe care l-am reluat acum, m-am oprit cam pe la sfârșitul liceului. Fotografie, în felul în care n-ar putea să o facă un robot. Deci despre lucrurile astea și aș explora lumea, aș călători. Da, frumoasă, frumoasă țintă. Petre, îți mulțumesc că ai fost cu noi la RFI România. Dragi ascultători, l-ați auzit la emisiunea Noi venind din viitor pe Petre Bârlea, psihoterapeut, creator al podcastului The Real You și una din piesele de bază ale proiectului Voxa.ro, biblioteca noastră virtuală, cea de toate zilele și nopțile. Mai multe despre el și proiectele lui puteți afla la adresa petrebarlea.com, legat într-un singur cuvânt, petrebarlea.com. Iar dacă vreți să auziți ceva nou și să respirați un aer mai oxigenat așa ca la munte, ascultați această emisiune, Noi venim din viitor. Pentru că viitorul pe care îl imaginezi mâine este aerul pe care îl respirați. Această emisiune este acum accesibilă și în podcast și pe canalul de YouTube Eu vin din viitor, Mirel Bran. Dați un click, abonați-vă și aflați din ce s-a făcut viitorul ca să înțelegeți ce căutați în acest prezent. În ce privește viitorul, treaba asta așa, ori ne omorâm unii pe alții într-un război nimicitor, ori
construim împreună ceva atât de frumos încât poate bate orice ficțiune. Treaba asta o hotărâm împreună, dacă viitorul va fi o poveste sau ruina unui vis. Sunt Mirel Bran și vă aștept vinerea viitoare de la 5:30 la 6 și în reluare sâmbătă după știrile de la ora 11. Să auzim de bine și stați liniștiți, noi venim din viitor și totul e ok. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. O emisiune oferită de BRD Grup Societe Generală.